Să știi că nu trebuie să spună nimeni dacă să mai slăbești sau nu. Și știi de ce? Pentru că oglinda îți va spune cel mai bine. Contează ce masă musculară ai pe tine și ce grăsime ai pe tine. Astea două, adică procentajul, balanța dintre astea două, poți să arăți bine la 50 de kilograme, la 1,60 m, sau poți să nu arăți bine. Și atunci oglinda este cea mai în măsură ca să-ți răspundă la întrebare. Din punctul meu de vedere, dacă stăm să o luăm așa pe niște calcule în mare, ar trebui să fie ok la 50 de kilograme, 1,60 m. Dar oglinda și îți răspund ție ca să vadă și alți oameni. Fraților, în oglindă vă uitați. Eu, spre exemplu, clienților mei le cer poze înainte să începem o colaborare, pentru că degeaba îmi spune ce kilograme, ce înălțime și ce vârstă, dacă vizual îți dai seama dacă este grăsime sau dacă este masă musculară. Și eu la 1,70 m am 75-76 de kilograme. Asta nu înseamnă că sunt gras. Înțelegi? Cam așa stau lucrurile. Așa că vă uitați în oglindă, nu vă place ceea ce vedeți, mai dați jos sau mai puneți. Depinde. După caz.